A 5-a ediție a Agroforum a avut loc de curând în comuna Belciugatele din județul Călăraș. Acolo a avut loc o întâlnire între specialiști și fermieri, pentru că nu e așa, vă spuneam înainte, toți trebuie să învățăm unii de la alții. Domnule Patrick Lafont, iată, Maisadur organizează a 5-a ediție a unui binecunoscut forum. Despre ce este vorba mai precis? Bună ziua, în primul rând. Acest Agroforum este o platformă unde încercăm să adunăm oameni din domeniul agricol pentru a prezenta soluțiile Maisadur, când e vorba de porumb, de floarea soarelui, de sorg, de rapița, de lucerna, de serviciile noastre, AgroPlus, NutriPlus, și să punem împreună oameni din domeniul agricol. Sunt asociații cu noi astăzi, AISR, APPR, AIDER. Avem Calizea, care este o firmă care e partenerul Boromir, căutând porumb de calitate superioară pe piața. E ocazia pentru ei de a explica exact despre ce e vorba și de a face contact la fermieri, care prin asta pot să vând porumbul lor sticlos, semi-sticlos, mai scump și mai bine. Avem cu noi Peugeot, care a venit să ne prezenta gama lor de SUV-uri, fiind mașini adaptate pentru domeniul agricol, agribusiness, mașini mai înalte, mai adaptate, e francez, este un pic patriot. După ce noi explicăm serviciile noastre pentru producători de cereale, avem o nouă generație de brizi care prezentăm, în care credem foarte mult, și avem acest serviciu Agrotempo, care va fi lansat anul următor în primăvara, dar aici avem o prima vedere despre ce e vorba, unde vom putea chiar să monitorizăm bine ce se întâmplă în fiecare parcela unde agricultori au o genetică Maisadur și atunci să putem să luăm deciziile la momentul optim pentru a optimiza treaba în câmp. Concret, ce noutăți prezentați anul acesta, de fapt pentru anul viitor? MAS 43P, MAS 45M, MAS 48L și MAS 56A reprezenta o nouă generație promisătoare care este selectată în România. Avem aici un centru de cercetare unde nu doar adaptăm ibrizi, aici creăm ibrizi în România pentru toate zona din România, Bulgaria, Serbia, Ucraina, și prima oară când arătăm acest gama, considerăm că o genetică bună e mai bine să fie susținută de un management agricol eficient, și atunci aici, ca prelansare, propunem Agrotempo, care va fi o metodă foarte utilă pentru a optimiza lucrare în ferme. Avem și în gama de lucerna, am renuit în gama noastră de Elita, lângă Galaxy Max, avem Nutrimax, care vine lângă Medoc Max. Așa putem să acoperim fermieri care caută o dormanță de 4,5 și o dormanță de 6, adică cu un ciclu un pic mai lung pentru fermieri din sudul României. Aici, pe atelierul ăsta, dorim să arătăm diversitate genetică prin ibrizi cu diferite familii genetice și să sfătuim, să ajutăm fermieri pentru a găsi hibrid cel mai potrivit, cel mai bun, cel mai potrivit pentru ferma lor, cu tehnologia lor, cu tot. Și prin acest aspect, cunoscând ciclul la porumb și la floare și elemente de producție și momentul de stres, MAS Seeds poate să ajut fermieri cu service AgroPlus. Și AgroPlus funcționează, este un program, un pachet de servici care funcționează în 4 etape, de la analiza de sol, plus un plan de fertilizare pentru parcela de clientul nostru. Al doilea, cu Service AgroPlus, avem o partea de poziționare, cum v-am zis, de un hibrid cel mai potrivit pentru zona lui. Al treilea, asigurăm sau monitorizăm
o perioadă de semanat cât mai optimală pentru fermier, să asigurăm un număr de plante cât mai optimal pe hectar și un tratament de semințe care se numește AgroStart. Și al patrulea etapă, e bine, am semanat bine, dar totuși trebuie să cântărim ce am făcut. Avem un program care se numește Optimas, care calculează rentabilitate cu hibrizi noștri pe hectar, unde avem toate posturile, de la semințe, la erbicide, la pesticide, la lucrare solului și la fertilizare și putem să vedem ce am câștigat cu genetica noastră. Doamna Alina Petrea, cărui fapt se datorează prezența dumneavoastră și AIDER aici? Bună ziua, numele meu este Alina Petrea, sunt responsabilă a asociației AIDER. Este o asociație de fermieri cu un total de peste 70 de fermieri și ca și suprafață peste 120.000 de hectare. Obiectivele noastre sunt schimbul de experiență între fermieri și promovarea agriculturii durabile. Unul dintre motivele pentru care suntem aici este deoarece noi susținem schimbul de experiență între fermieri și informațiile care sunt benefice acestora. Astfel ei au acces la informații. AIDER înseamnă de fapt agricultură integrată, durabilă, economic, rentabilă. Puteți să ne explicați puțin? Sigur că da. Ce măsuri luați, ce faceți ca să fie așa? Ok, pentru agricultura durabilă oferim consultanțe fermierilor care vor să treacă pe partea de minimum tillage și semăna direct și totodată fermierilor care au probleme cu excesul de umiditate pentru înființarea covorului vegetal încă din toamnă, acoperirea terenului pe perioada iernii. Rentabil înseamnă să aducem metode practice care sunt utilizate în agricultura ecologică, în agricultura intensivă, astfel că un covor vegetal utilizat poate aduce beneficii atât asupra solului, dar și a bugetului fiecărui fermier, deoarece solul fiind acoperit, semănatul direct, putem reduce costurile pentru pesticide în general. Bună ziua, numele meu este Antonia Ivașcu și sunt director executiv al Asociației Alianța Industriei Semințelor din România. Reprezint această asociație compusă din 14 membri, companii românești și străine, care furnizează semințe pe teritoriul României. Scopul acestei asociații este de a susține importanța și mai ales necesitatea utilizării semințelor de calitate și certificate pentru a convinge fermierii că aceste semințe le pot garanta producțiile bune. Am înțeles că sunt semințe contrafăcute pe piață? Da, există foarte multe semințe contrafăcute. Noi colaborăm cu un cabinet particular de detectivi care are puncte în toată țara. Am depistat că, de exemplu, în județul Botoșani au fost foarte multe cazuri, peste 40 de cazuri de semințe contrafăcute. De altfel, nu numai Botoșani și Neamț, partea din Moldova, din păcate chiar și în Sălaș se găsesc multe semințe contrafăcute și detectivii ne aduc la cunoștință acest lucru. Stați un pic, deci un om se duce la o fermă, un agricultor, cumpără un sac crezând că sunt semințe bune și de fapt ele sunt contrafăcute sau este o rețea? Și așa și așa. Fie că se duc la târgu și cumpără fără să aibă certitudinea că acele semințe sunt certificate de un laborator de certificare a semințelor, așa numitele ITCSMS-uri sau de laboratorul central de semințe, și cei care vând în târguri sunt cei care le vând fără etichetă, fără acte de garanție, fără certificate de calitate și atunci omul pentru 10 lei în plus sau în minus le cumpără pe cele pe care nu le cunoaște. Și ce riscă fermierii care folosesc semințe contrafăcute? Riscă să aibă o producție mai mică, cel puțin cu 25% sau de multe ori chiar deloc, pentru că saci de multe ori au găsit nu numai alte suri, dar au găsit la desfacere pietriș sau alte semințe sau pur și simplu buruieni.